Butoiul meu cu varză. Dragii mei prieteni, bună ziua de pe YouTube. Butoiul meu cu varză. Uitați-vă aici cum desfac frumos. Această varză a fost pusă la murat în noiembrie, cam între 1 și 8-10 noiembrie 2020. Acum suntem în 11 ianuarie 2021 și vreau să vă arăt și vouă cum scot de aici. Deci ea-i prinsă cu niște lemne aici, frumos, cum scot varza și o pun în oală. Am zis că două bucăți, două jumătăți, cum ar veni. Aoleu! Rece. Două jumătăți. După care am să pun niște moare, niște zeamă de varză. Uitați, așa folosesc o sticlă tăiată, o sticlă tăiată și scoatem zeamă. E foarte importantă, zeamă de varză. Și punem aici. Uite așa. Băgăm aici zeamă de varză. Așa. Băgăm aici. Ca varza noastră să stea în oala aceasta. Restul rămâne acolo. Punem capacul din nou. Restul rămâne acolo. Că ne mai trebuie noi să mai scoatem. Pus capacul frumos. Acum luăm această oală și o ducem undeva unde e mai aproape de bucătărie. Așa facem. Uitați-vă aici. Pun un pic aici. În capacul ăsta. Aici e aproape de bucătărie. Așa. Și arată varza. După ce o să o toc, o să vă mai arăt și alte taine de ale bucătăriei.